Păi, știi, simplitatea este cea mai mare bogăție. Așa spune Ernest Berne, știi? Simplitatea este, practic, frumusețea vieții și simplitatea la sat și simplitatea vieții, simplitatea economică, pe asta am pierdut-o. Știți că aici s-a pierdut totul. Prin simplitate. Am pierdut simplitatea. Ne-am băgat în profit, în bogăție și, practic, omul, este o carte foarte interesantă, acum a apărut a unui neamț, omul a zburat de la Dumnezeu. Aici este greșeala, fundamental. Când ne-am depărtat de sursă, ne-am depărtat de Dumnezeu, am pierdut tot. Rămânem doar blocați în lucrurile astea materiale și societatea subjugată material, vă spun din start, este noul cancer. Clar, noul cancer. Deci asta este toată tema. Știți, între radioul acesta de epocă și atmosfera foarte plăcută, sincer vă spun, foarte plăcută aici la dumneavoastră, intră puțin în contrast doar cu doza asta. Dozele.